Salutare tuturor și pam pam pam! Bine v-am regăsit cu șmecherul ăsta, Mateiuțu, cu capra din Ohio, cu mistrețica și hai să ne luăm o mașină. Ia-ți o mașină, băi! Nu te mistrează de aici să-mi iau o mașină, că mă deranjez. Așa, perfect! De ce ție asta pe rai? Bag viteză. Bă, mistrețu! Sunt oameni în oraș. Ia mă, ce popular. Ce Dă-te, popular! doamnă, că te calc. Te-am Ba- calcat. Te-am încărcat, băi! E ocupat. E ocupa, bă! Asta e viața! Corect. Și postez mâine. Uite măi că am spart. Îl postez azi și ne uităm la el. Hai, bă, odată, Mateuț, vorbește tare. Bă, ce faci, bă? Ai făcut accident. Nu e! Dar de ce ești cu ochelari, bă? Vorbește tare. Tip? Nu tip. Stavă, din cauza ta am intrat în cufișul lui doamna. Ia că stau așa mai pe lângă tine, ca să te audă lumea. Ca să nu creadă de cine vorbești. Nu eu am ajuns. M-am blocat din cauza lui puturosul ăsta mic. Puturos. Pătăruz. Treci în toamnă, e piat mașina. Vai, vină. Nu fac, acolo nu e loc de casă. Nu vine doamna după mine. Vine domnița. Mă duc la Hai, așteaptă-mă, băi. mistretul. Hai, mistreț, bă. Unde ești, mă? Nu, aici, ala. Stop. Aici. Pe strada asta. Pe strada asta. Da. Vino la mine. Bip. Unde, bip, bip. Uite bebilul ăsta sărac. Nu cred, m-am bip. Te-ai bișit? Matei a zis că s-a bișit. Vezi, nu. Frături, hai. Hai, bă, unde ești, băi? Bă, tu cu ochelari. Cine e cel mai bun prieten? Eu sunt sau cine? Am doi. Care am doi? Am doi. Adică tu și tu? Nu. Eu și tu. Da, cum ești prieten cu tine? Hai, bă, mai la școală. Mâine mergem la școală să învățăm, la ora 7. Ne trezăm și mergem la școală. Stai că nu văd urâtul ăsta de cameră. Mamă. Parcăm mașina. Gata. Bă, unde-i mașina, bă, că nu mai o văd. S-a evaporat. S-a evaporat. Cred că tatăl meu pleacă. Nu știu dacă pleacă. Bă, hai, bă, puneți casa, bă. Hai mai repede. Mașina e rechinul. Nu vreau să-mi schimb. Spargi ușa Bă, și pune-te la somn. hai, schimbă-te în pijamali, băi. Lasă-mă. Hai. Îl și eu. Eu dacă să dorm și eu. Gata. Hai, scrie așa în chat. Vai, bă, să ne și tu. Braț. Grăsuț. Grăsuț. Bă, nu le găsim. Îi căutați, voi v-ați jucat, dacă eu nu mai juca. Nu mai aveți cu ce vă juca, Lili. Grăsuț. Ai auzit, Matei, da? Porc. Porc. Stai să mănânc porumbel. Mă duc să mănânc porumb. Mănânci porumb? Da, mai este. Hai, băi! Du-te! Bă, șmecheri, bă, ce faci? Șmecherul ăsta nu mai vorbește.
Bă, și vechiri, bă. Trăzărea. Păi străță. Hai să ne culcăm. A, deschide ușa, băi. Spargi ușa, hai, spargi. Rășitule. Ia să fac și eu casa mea. Acum eu pun și eu. Uite, mergem la școală cu... Hai să mi-o pun pe asta. Cu etaje. Uite așa, mergem la școală cu... Hai să mergem la școală. Ăsta, mergem cu tancul. Cu tancul. Mergem cu tancul la școală. Hai, mă, că plecat tancul. Da, unde-i tancul, bă? Bă, taxi, bă. Da, nu. Unde mistrețil? Da, Mistrețic. ce mi-ai strețulică? Jucăm 3 jocuri. Jucăm. Mai întâi Brookhaven. După aia 2 obiuri. Nu. 2 obiuri cu dentist. Cu dentistul. Cu dentistul și face Dentistul șef. și cu doctorul. Hai să văd, da, mai tare. Deci, Ok, Eva. vai, la școala e acolo. Stați un pic. Stai așa, urâtule. Eu nu sunt urât, băi. Tu ești puturos, adică. Păi lasă-mă. Băi, nu mai fac. Să faci eu. Băi, ce faci? Faci școala. Băi, veni cu tancul la școală și faci școala cu tancul. Băi, bă, nu mai tragi și pe șin acum. Te-ai beșit. Welcome. Vin animalele aici, la noi acasă. Și școala din Brookhaven. Școala din Misterțica. Da, bolund. Ești bolund la cap. Ha. Ești bolund de la cap. Ești mistrețică la cap. Hai, mă, în școală. În prima clasă. Prima clasă, clasa pregătitoare. Aici. Unde, bă? Vino aici. Salut, distret. Nu mai atins că dau mai tare eu. Dați, doamna, că am venit cu caietul. Salut, grasul. Deci nu pot Salut, oamenii Gra. la școală. Am venit, o Atunci, să doamna, am venit. să te omor. Am venit. Așa, perfect. Deci, N-am prima nevoie. dată am venit cu un topor. Topor, să omorăm pe doamna. A doua oară. Uite așa. Salut. A doua oară am venit cu ciucanul să repar. A treia oară să-i dau în cap cu doamna. Salut. Îi dau cu asta în cap la doamna, cu extintorul. A treia oară, inventa. A treia oară avem un stop. A patra oară avem o scară. Da, nu se vede. Salut. Stai. Nu, stai, nu. A șasea avem o... Cum se cheamă? Am stat... Salut, proștilor. Doamna profesoară e proastă. Bă, ce faci, bă? Plecăm la mare cu ea. Doamna nu e în clasă. Doamna e la ședin. Părinți, bate. Găinile. Hai, când e 10 minute fix aici, ești fără simț jocul. E 9 minute și 6 secundă. Bă, las, bă! Bă, la tunzi iarba, băi. Un ziarbă. Păi am venit la piscină. Deci nu cred că a venit numai boiul cu un bicicletă. Doamne, cu motocicleta. Eu acum mă culc aici. Stai că mâncăm sandwich. Unde e sandwich? Mâncăm sarmale. Sarmale sau sarmale cu mămăligă. La ziua mea mâncăm sarmale cu mămăligă. Și cărnați. Ți-am scris ceva. Ce? Ai obi. Eu am ieșit. Doar mi-a rămas puțin ca să ies eu.
Unde ești? Unde ești? Am ieșit, că n-ai fost. Ok, mistrețuță. Cine a tras? Gata. Am ieșit. Am ieșit. Dușbaiță. Păcălieci. Păsălici. Dă-te, bă. Te aștept la final. Chișorul. Deci... Vine mistrețul. Mănâncă mistrețul. Ok, mistrețul. Vine mistrețul. Gagica. Vine gagică, bă. Ești gagica mea. Hai, bă, că te aștept. Mai ții minte jocurile care vorbeam pe chat? Ca să ai, acum, dacă... Hai pe WhatsApp să punem numărul după acest videoclip. Și nu vă facem ușor și gata. Ia cu Vasile. Îți bun la ăsta. Vasile. Nu chiar. Dar nici tu nu chiar. Au. Gata, am terminat din prima. Nu tremură. Chișorul cu sandalii, cu șlapul urât. Bă, dar unde ești, băi? La sandale. Bă, Mănânc? bă, nici tu nu ești chiar bun. Stai. Uite, bă, supererou, băi. Ce bunici, ce curea. Dar nu mai mă urc iarăși. M-a așteptat să dați. Gagica. Doamne, nu prea știi să faci obi. La mine pe telefon e mult mai ușor. Era să cad și eu. Vezi? Eu n-am căzut deloc în obiul ăsta. Am Vicer. mai țin minte că A căzut gagica. ne-a jucat obiul ăsta la ziua lui Dariu. Și la ziua mea. Stai să așteptăm gagica. Stai că sunt de mai multe ori. Nu așteptăm gagica. Hai, lasă. E prea greu pentru mine aici. Mai ușor. Cel mai prost. Cel mai greu obi. Cel mai greu obi. Cel mai greu obi. Cel mai greu obi. Cel mai greu. A venit și gagica acum. Bă, unde ești, bă? Stai, așteaptă-mă, nu intra. Bă! Ești doctor, bă. Volundu. 1, 2, 3, 4, Patru. 5, 6, 7. Învățăm Opt. să numărăm. Învățăm să numărăm până la 2. Am fost. Deci, ia să vedem. Ce zicem apoi? Da. Nu văd. Am mâncat sarmale. Ia să vedem, sunt puternic. Am marcat sarmale. Sunt puternic? Sunt puternic. Urcă. Stai puțin că îmi șterg muci. Zoom, zoom, zoom. Albinuța, zoom, zoom, zoom. Mac. Mac, zoom, Mac Ursus. Matei Ursus. Toyota. Doamne. Matei Ursus. Eu sunt la final. Mă așteaptă-mă, băi. Bine atunci. Eu până atunci. Ce faci? Nu știu, uite-te. Uite-te pe acolo. Vino la mine. Cred că am scris ceva nou. Ia. Dormi? Păi, te aștept. Bă, dar de ce vorbești în somn? A, fraiere. Am numit unul fraier. Am ajuns. Nu. Gata, am ajuns. Bă, domnule, bă, ultimul joc e... Hai să ne jucăm România. Ăla. România Simulator. Hai Super Mario Simulator. Uite. La Hai. Hai.
ești, bă? Zoom. Păi zi supermarket. Da, nu mai. Hai pe ăsta. Acum sunt de la început. Bine, atunci mă uit la tine. Hai să ne jucăm cu... Mă uit la tine. Ok. Hai să ne jucăm cu amplitivit. Hai să ne jucăm. Nu. Ce se aude? E mistrețul. Unde e mistrețul? Eu nu mai vreau să mă joc. Gata, ieși și eu. Hai pe ultimul joc. Ultimul joc a zis că e Hai să ne jucăm cu ăsta. România. Hai să ne jucăm România. Așteaptă-mă, bă. Pornește la maiță. Bă, da. Lansăm. Fiind domn profesor, Reiter. Ne vadăm de la școală. Nu cred. Luăm o suc. Bem apă minerală. Mai ne jucăm niște jocuri, că mai fac videoclipuri. Acum, ce jocuri ne jucăm, fac videoclip. Hai să bem apă de la dozator. Dozator. Cafea. Văd chișoarele. Roate. Eu nu știu iertare urât. Am mâncat pombier. Am mâncat porci. Pombier. Am mâncat porci. Hai sari. Hai vă că mă mănânc spatele. Eu m-am broncat. Sunt la mare. Sunt și eu la mare. E plăcut. Matei, nu! Bă, dar nu! Nu, hai, ba nu! Ține-o din picioare. Am supraviețuit. Vorbește domn profesor. Ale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 . Vorbesc în portugheză. În turcescă vorbesc. În turcescă. În ucraineană. Sau în grecească. Sau greacă. Da, unde ești? La acid. Acid, ai ță. Hai, așteaptă-mă, băi. Am mistrețit. Deci tu ești mistrețica. Ei, Eva! Păi de eu... Dar cine sare? Nimeni. Dar cine sare? La. Acid ai țări, deci acidul în aer. Era aici mă murit pe spatele. Am murit. Așteaptă! Profesor Drac. Demnul sportiv Bresan. Hai, facem tata. Hai, tata, mă prezentă. Nu vreau. Hai, stai, peste asta. Mai voi să atingi, hai. Opa, unde sunt? Hai, bă. N-ating. Hai, iau unul. Deci am ajuns... Gym class. Bă! E boier eu! E mănânc! Vreau, ducească! Deja nu faci sportul, nu ești McDonald's. Ai băgat. Bă, tu sport gras. A fost sport. Bă, dar unde sunt? Unde sunt? Nu, uite unde, nu sunt. Stai.
Gata. Da, nu m-au respawn. Dar m-au respawnat aici. Așteaptă-mă. Bine, până atunci eu Să terminăm acest bine terminat episodul. Da, gata, Eva. Ești caldul. Vai, ce-ai făcut ora asta? La lu lu la lu lu la lu lu la. Unde ești, băi? La lu lu la lu lu la lu lu la. Vorbesc ăștia în portughez. Ce ai scris? Grață. Discretul. Da, băi, Retica. Nu mai faceți așa. Nu mai faceți așa. Nu mai faceți așa. Mistrețica. Am căzut Retica ca în casa. Mistrețica. Gata, am scris mistrețica, dar am scris mistreci. Mistreci. Hai, te aștept, nu văd ce trec de Și vine cuvânt. Măi, eu te văd. De ce ai scris A? Mistrețic. Am scris mistrețic. Și am scris Mistrețica. și am scris cu au mistrețica. Asta înseamnă mistrețica. Gata. Ăștia vorbesc în portughez. În american, nu în american. Vorbesc în limba covorului. Vorbesc în limba mașinilor. Vorbesc în limba bebelușilor. Da, băi, că eu sunt aici. Cracule, fă cu fotbal, că ești prost. Ia că l-am numit prost. Grrr, așa zis, grrr. Un ce? Unde ești, bă? La graful la Hai, de aștept. Ești măresc cu Așa. Vasile. Unos! Dos. Tres. Four. Six. Six. Gata. Aboriu s-a evaporat. Deci nu cred că vine graful. Incuiat. Cum încuiat? Credeam că Sare graful? Nu, sare graful. ai murit grasul. Am pe dulap. Cred că moare. Chiloți. Mistretul. Hai răbdare. Cred că va muri mistretul. Hai tu, eu sunt... Eva, dar ce Stai că faci? trebuie să mănânc niște sarmale, că nu sunt bun la obi. Niște sarmale. Gata. Am cam. Încă sarmale. Ne facem obi. Deci la Roblox, facem un videoclip. Ei, nu mă lasă-mă. Portughez. Ești enervant. Gata. Vorbește portughez. Aici stau. Mergem pe scări. Ia. Jos. Ia stai, lasă, așteaptă-mă. Deci, nu, învățăm să numărăm. Stai un pic. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7, 8. 9, 10, 11. Învățăm să numărăm până la 1. De să nu mor. Bă, mistrețu, cred că vei muri. Nu. Alululululul. Vine Spargi ușa. Vasile, spargi ușa. Spargi ușa. Nu cred, domnul. portughez. Deci ăla nu. Cred iarăși gras. Iarăși grasă portughez.
Iarăși grasul covărel. Nu! Am murit. Gata, știu eu. Vino după mine. Așteaptă-mă, băi. Să-mi revin. Așa Nu vorbesc. cred domnul Vasile. Uite-l pe domnul Vasile. Deci Învățăm... nu cred. Bă, nuclear facem azi. Deci azi, Facem chimie. Facem chimie azi. Facem chimie. Învățăm să numărăm până la 1 la chimie. adică unul. Eu devine apa și ca bum, o explodat școala în aer. Ce-a făcut Vasile, Doamne? Ce-a făcut Ce Vasile? portal e ăsta către, deci nu cred că am ajuns înapoi. Aba, nu suntem la chimie, deci am ajuns, mamă, Candy Blossom. Mergem pe podul de piatră, s-a dărâmat. Podul de... Sărim pe Candy Blossom, nu, Își sărim pe... Copie, Își sărim pe Ursus. pe ursul brun, Pe Ursul... Cat. Ai... Care cu camera. Ăsta. E ăsta. De unde ai ghicit? Păi eu fac, uite cum fac eu. Deci uite așa cu camera. Asta e. Nu? Asta. Mamă! Bă, pleacă muscă! Stai liniștit că facem masaj. Masaj gratuit. Și acum nu la Vasile din nou. Hello. Hello, mult. Hello, cat! Salut, portughezele! Uite, 27 de minute a durat. Deci nu cred că vorbește maboiul rus. Apoi rus. Bă, nu cred că e un labirint. Tactica sarmaloasă. Ca să Am uscat. Ia și tu cardul. Sparge ușa numai voi. Mama, voi, sparge ușa. nu pot. N-am mâncat sarmale azi, mă. Hai. Bă, urâtule, bă. Unde ești, bă? Unde ești? Gata, sarmale. Unde Hai, ești? la început. Hai să mai sarmaloase. Nu cred că am ajuns înapoi. Deci nu cred că sarmaloasă. Sarmaloasă. Apa. Ce-i, mă, sarmaloasă? Oh, Unde ești? aici am. Unde ești, bă? Aici. De acolo e. Aici. Am ajuns înapoi. Ce mi Mistrăl. Fără flori. Trebuie să... Vină înapoi! Și-am spart ușa, da... Deci ai luat cardul? Cardul. Nu. Ba da, vină încoa. Așa, sparge ușa. Boiul la soarea soarelui. Grasul, hai mai repede. Nu pot să mă mișc. Hai.
am trecut, până atunci am mănânc o sarmale. Niște sarmale. Dar cum a murit? Că am trecut. Cum? Portugheză. Portughezul ne Am mâncat eu sarmale, fii atent și îți fac eu aici. Nu închide ăla. Nu te mai gras. Hai, gata. Portughezul urât. Nu cred la sala de sport. Sarmale. Ține-te bine. Sarmale, sarmaloasă. Sare grasul. Nu, că n-am haine. E schimb. Păi nu ne așezăm sus. Nu. Andreea, Ce? eu sunt pe dulap. Spider-Man. Cred portughezul râtă. Am murit amândoi. Dar eu am murit mai greu. Mai ușor decât mine. Aia te să l-ai murit. Mă, nu! Cum? Nu, urâtule. Nu știu. Nu știu cum Nu mor. pot să mor. Am mers pe apă. Gata. La portugheză. Vine portughezul. Hai bă, așteaptă-mă portughezul. Vezi și am căzut. Deci am căzut în wc. Grasul, du-te diș. Boldi! Boldi, bă, boldi. Radiera beșinoasă. Bun, hai, următorul. Deci avem o vopsea urâtă. Ce-ai făcut? Nu cred. Bine că nu mai sunt portughezi. Portughezi. Cred că o să fie. Nu cred. Iar portughezul ăsta. La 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 la. Chișor. Hai să închidem videoclipul până aici. Stai mă, că mai trebuie să fie. Știu eu, hai să zici. Nu. Stai un pic, trebuie să fie ceva, să faci așa. Hai. Nu cred că trebuie să fie ceva cu formare. Asta e ce zice fapt. Că n-am citit. Nu cred că Maboi nu știe portugheză. Coșul de gunoi. Deci nu cred că coșul de gunoi. Trebuie pe aici sau sărim. Te ieși din școală, dacă faci. Nu știu cum. Deci domnul portughez a uitat. A uitat. Cred că trebuie să ne băgăm într-o dulap. Ia înceapă. Fiecare. Dar de ce sare bolundul chiloț? Bă, chiloți, bă. Chiloței. Nu. Ce văd eu? E ceva? Băi, domnul portughezul. Portughezul. Nu portughezul, urâtule. Uite-te așa portughezul. Sper că v-a plăcut videoclipul. Pa! Zici tu, mă. Pa, pa! Dați like și subscribe! Dați like și subscribe dacă mai vreți să facem videoclipuri cu... Dacă sarmale. Da, să mâncați sarmale cu măvăligă. Vă rog, vă implorăm să dați like și subscribe dacă mai vreți să facem videoclipuri cu Matei.
și Eva. Istrețu. Istrețu. Da, cu mistrețul. Pa!